Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună rulat aperitiv cu spanac, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 750 de grame de spanac frunze bonduel, 6 ouă, 300 de grame de cremă de brânză cu verdeață, 100 de grame de făină de migdale sau migdale măcinate foarte fin, 200 de grame de somon afumat, un cățel de usturoi, 5 grame de praf de copt, sare și piper. Pentru început ne vom ocupa de spanacul de la bonduel, pe care va trebui să-l decongelăm, așa că voi tăia punga. Și îl voi pune într-o sită pe care am pus-o într-un bol mai mare, îl voi lăsa să stea la temperatura camerei pentru câteva ore, cât să se decongeleze. Spanacul se poate folosi și direct congelat, însă eu vreau să-l toc mai mărunt, așa că vreau să-l decongelez înainte. Când spanacul s-a decongelat, îl vom scurge foarte bine de lichid și îl punem într-un robot de bucătărie. Peste spanac voi pune cele 6 ouă, cățelul de usturoi și voi mixa foarte bine totul. Când spanacul este bine mărunțit, putem adăuga migdalele mărunțite. Dacă nu vreți să folosiți migdale, puteți pune pur și simplu făină. Eu vreau ca această rețetă să fie fără gluten. Adaug și praful de copt, puțină sare, piper și mai mixez totul pentru încă maxim un minut. Amestecul este gata, așa că îl putem pune într-o tavă. Transferăm compoziția în tava aragazului. Tava mea are dimensiunile de 35 x 45 de cm. O nivelăm bine și dăm compoziția la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Blatul de spanac este gata, îl voi lăsa acum să se răcească pentru aproximativ 2 minute, apoi îl voi scoate din tavă. După 2 minute putem rula blatul de spanac. El trebuie să fie cald ca să nu se rupă. Îl vom lăsa acum să stea rulat până când va ajunge la temperatura camerei. După ce blatul a ajuns la temperatura camerei, îl putem derula cu grijă și voi îndepărta foaia de copt, astfel încât să nu mai fie lipită de blat. Peste blatul derulat voi pune crema de brânză pe care am amestecat-o puțin pentru a fi mai cremoasă. O voi întinde foarte bine cu o spatulă pe toată suprafața blatului. Peste crema de brânză așezăm și feliile de somon afumat. Rulăm din nou blatul, de data aceasta fără hârtia de copt, cât de strâns se poate. Învelim rulada în foaia de copt și o dăm la frigider pentru cel puțin 2 ore. Rulada a stat la frigider, așa că poate fi tăiată. Pentru început o voi tăia în jumătate. Uitați cât de frumos poate să arate. Iar acum puteți tăia felii mai groase sau mai subțiri în funcție de preferință. Voi continua să tai rulada și o voi așeza pe un platou. Rulada aperitiv este gata, am tăiat-o în felii potrivite, arată minunat, are o aromă subtilă de spanac și se potrivește perfect cu crema de brânză și somonul. Este o rețetă minunată pentru orice antreu, așa că sper din suflet să o încercați și voi de sărbători și să vă placă. La revedere!